gol! Galben, vrem galben, puteți! Da, uite-mă! A dat-o ca în pulă, că n-a apucat-o. Bravo, Petruț! Haide, joacă, joacă! Bă, da chiar, băi, pisoiule! Bă, da chiar ești pornești, bă, de-a pe cu pizda, mă, tii de aici. Da, bravo! Haide, Petruț, hai, Petruț! Intră, bă, tu! Florine, să stea dracu în apărare, mă, mâncați, mai sunt câteva minute, 2 minute, 3 minute. Bravo, Petruț, bravo, excelent! Băi, să stea, mă, aici, că mai sunt 1 minut, 2. Pentru noi sau E 4-3. Să lasă-mă că e rugul. Să stea aici, că mai e 1 minut, dracu. Hai, Petruț, hai, Petruț, ușor, ușor, că n-are unde, n-are unde. Fără fault. Bravo, bravo, hai, Moldova, hai, Moldova, hai, Moldova. Bine, mă, Petruț, super, bravo! Bravo, bă, haide, Moldova, hai! Hai! Bine, mă! Hai, mă, dă gol! N-a fost cu nicio intenție, n-a fost cu... Stelică, rămâi cu liberul, joacă-ți Gabi, fără ta. Da, unde a fost, dar... Dar n-a fost cu intenție, i-a dat-o... Așa, Gabi. Cine a luat mai mare la mă? Stelică, stai liberul o dată! Strige aici, Petruț! Așa, Gabi, așa. Strige aici, Petruț, strige aici, Petruț! Vasile! Ești pe ea de partea. Uite aici, Petruț, stai aici, Petruț! Băi! Ușor, nu uita, nu uita! Hai, Viorel, ușor, bravo! Bravo! Hai că se ceartă! Doamne, m-am bolnat! Băi! S-a terminat timpul! Băi, pârneașule! Băi! Alo, gara! Ia arut acolo, s-a terminat! Hai, lasă-o, că să mai ia un gol și gata. Bine, Cătălic! Lasă-o să ducă! Lasă-o! Ai dat cu cea mai prost! S-a terminat? Mai e? Pătușe! Hai departe, pleacă Vionel! Hai, nu e bravo, Ioane, bravo! Așa, Gabi, Vasile, e bine așa! Radule, hai puțin la joc! Așa te-a rivit, Marius! Bravo, Marius, zi-mă! Hai, bă! Acolo, noi dăm acolo! Hai, Moldova, bagă picior! Nu cade, așa! Nu, Gabi, lasă să dea, Gabi, lasă! Du-te, bă! Loc! Bine, mă, bravo, gol! Băga mea, ești pula, mur! Petruț! Așa, Petruț! Lasă-l că e în offside, lasă-l! Bă, nu fără la mă, să-ți mă recupeream, cu nu fără la mă, că m-aș pula, bă! Eu am venit pe aici! Băi, nu vină, mă, cu a Petruț! Așa, Petruț, acolo, ai trei! Tu, bă, idiot, tu trei! Bravo! Neacule! Băi, a vină cu amă! Felicitări! Nașule! Bă, ce ăla și-a întâlnit 4 pe tine! Hai! Băi, te-ai construit de banul pe steau! Să lași minge aici, da? Puși tu, să lași minge aici, te rog. Bravo! Da, lasă-o aici. Lasă-o. Bravo, băi! Bă, și pe tine te felicit pentru aia cu tot acolo care ai spus.
prima repriză acolo. Gabi, nu trebuie să mai lăsăm pula. Nu, este pula, l-am văzut, că nu este. Lasă-o, lasă, puște, lasă-o aici. Hai să o lași aici, lasă-o aici. Lasă-o aici.